Ei, salutare tuturor și bine v-am găsit la un nou episod de pe acest canal de Minecraft Hardcore. Adică episodul numărul 4, să ghiciți ce am găsit. Cred că trebuia să fac liftul ăla, dar nu contează, mai avem puțin. Nu, aici. Vedeți stăția? Am găsit. Deci am mers. Deci am stopat aici, am vrut să sap și acolo, dar am zis să sap aici dacă tot e film. Și hai să văd câte diamant. 2, 3, 3, 4 diamante. Păi vreau să-mi fac un enchanting table. Dacă fac 3. Stai, nu este un diamant, nu mai este niciun diamant. Hai să încerc și pe aici. Cold. Nu este. Dar totuși hai să acopere acolo. Am... Bă, dar ce prost, n-am văzut diamantul ăsta. Mai e niciun diamant pe aici. Nimic. Păcat. Și vreau să mai fac... Stai. What? Cum să... Nu. Cum să dau și de diamant și să dau și de emerald? Bă, am... Noc. Și vreau să mai fac... Fac încă câteva de astea. Silverfish. What the... What? Aia sunt diamante. Cred că mai frică că mai se spawnează un silverfish. Dar cum dracu să... No. Asta e bun la maxim. Cum să găsesc emerald, lapis. Lapisul este în cealaltă parte. Și diamante. Bă, dambulan. Mai este ceva înainte? Ia, deci 1, 2, 3. Deci 1, 2, 3. Oh, Doamne. Cum dracu să am atât de mult bulan? Nu vine să cred. Stai, aici trebuie să fac? Deci, da, aici. Cum să am atât de mare bulan? Doamne. Așa iau și lapisul ăla de acolo. Deci, nu. Bine, am mult bulan de acum. Stai că mai vreau să mai fac. Bun. Episodul ăsta vreau să fac mai scurt pentru că
A, da, că am găsit diamante. Și din cauza asta, că am stricat tot țipă. Ce să fac, zic și eu. Dacă tot mi-a dat joc cu chestia asta. A, da, am uitat de lapis. Mâncarea... Abia știi că poți să taci, măcar în episodul ăsta, că am găsit o grămadă de diamante. Poți? Te rog? Poți? Așa. Lapisul ăsta am văzut aici. Nu, uite aici. Oricum lapisul, dacă spargi unul, de o grămadă. De minute am... Păi... Dacă tot am găsit diamante, o să fac un pickaxe de diamant. Mamă, ce noroc am! Aproape... Așa... Acolo... Da, și am găsit și mod crawl și mi-am făcut un... Am făcut un stack. Pun și eu asta pe aici unde nimeresc. Și am găsit o grămadă de piatră, m-am întors. În sfârșit asta am și eu. Dar nu pot să mi-o fac pe toată. O să fac de chestia asta de... Și acum... Tan, tan, tan... De astea... În sfârșit am pickaxe de piatră. De diamant și eu. A, da, vreau să continui pentru că am strâns o grămadă de piatră. Piatră. La chestia aia acolo. Uitat. Aici, chestia asta. O să mai fac un stat pe fiecare parte și după aceea să închid episod pentru că mai am foarte puțină baterie. Deci, să vă spun cum am găsit diamante. Săpam, am dat de diamante. Nu mai am avut baterie și mi s-a închis telefonul. Și acum primesc clipul ăsta pe la aproape și cât 5 nu știu cât. Stați. 17 și 25. Adică 5 și 25. Și vreau să salvez mai repede video ăsta ca să nu mi se descarcă bateria din nou și să nu mai am video ăsta.
Bine, o să mai regist eu, o să mai regist eu cu timpul. Păi, nu uitați să apăsați pe butonul de like, pe butonul de subscribe, pe clopoțel și pe share. A, trebuia să spun la început. Dacă mai veți episoade, nu uitați să apăsați pe butonul de like, pe butonul de subscribe și pe clopoțel dacă vreți să mă vorbi, că eu sunt Bogdan. Și am găsit diamante și v-am pupat. Acum trebuie să bea, pentru că mai bine nu știam cu diamante, dar pa!